Salutare și bine venit la Coasta de Est, mai exact pasiuni turate la maxim BMW E30 Ursuleț. Dacă în episodul anterior am terminat motorul, în episodul de azi veți vedea până la final cum arată mașina în forma ei finală. O să dăm o tură prin mai multe locuri azi, o să mergem până la vopsitorie, după care o să dăm o tură pe la Vivasi să vedem ce facem cu interiorul, punem și roțile, îi tragem și un colan finuț la final. Da, avem treabă multă de tot în episodul de azi, dar să începem cu începutul. O să dăm o tură mai întâi pe la prietenii noștri de la AD Garaj Berceni, să vedem în ce stare e caroseria de la Urs. Stai mă așa, unde fugisei? Spre finalul clipului o să mergem la prietenii noștri de la Envelope.ro, care aici sunt pe altă planetă, dar și vulcanizarea, care tocmai s-a deschis, probabil cea mai tare din România. Risc să zic chestia asta, dar judecați și voi când o să vedeți spre final. Și tot spre final o să vedeți un cod de reducere de la Race Shop, de unde noi am cumpărat aproape absolut toate piesele pentru mașină. Hai să mergem la vopsitorie. Nu, sunt burte.
E propăluș. Gata. Hristos. Asta e o prietenă într-un consopt. Acum? Acum. Le zicem acum unde mergem? Dezordine asta pe aici? La restaurant. Ce? La restaurant. Nu la restaurant, la vulcanizare. Am vorbit cu băieții de la Envelope.ro și ne așteaptă chiar acum. A anulat cineva o programare și mai au acum de la 20-30 o poziție liberă. Hai să punem roțile cât ei continuă la interior. Și cu ce să reperăm dacă nu cu Cu o Vitara GTI. cotețul ăsta mic? Cu Vitara GTI. Păi nu e Vitara GTI? Da. Faza super tare e că suntem printre primii care au ocazia să meargă, probabil, la cea mai tare vulcanizare din țară, la Envelope.ro. Hai să vedem cum e înăuntru.
pornești. Am onoarea să filmez. Alin? Du-te și spate cu mine. Și să dăm prima cheie. Mănică, vrei să dai tu prima cheie? Hai că era Alin, nu, eu vin doar Alin. Hai, Vali, spate, Uite, că am crezut că e spălat. Eu vreau să o ascult. O asculti înăuntru. Deschideți geamul. Stai că facem. Unde ai conectat? Lasă-mă că n-ai nevoie. Mai pornim de 2 ori motorul ăsta în spate. De la Bruschi aia. Am ajuns la final, dar încă nu s-a dat cheia decisivă, să zicem. S-a dat cheia un pic mai devreme, ne-a făcut niște figuri, motorul a fost exact pe placul nostru, probabil. Mai mult sau mai puțin, în sfârșit. Înainte să dăm cheie, trebuie neapărat să le mulțumim tuturor celor care ne-au ajutat cu acest proiect. Din toată seria Pasiuni turate la maxim, cred că asta e mașina pe care o așteptam cu sufletul la gură, ursulețul. Că ne spune cel mai mult, nu știu cum să vă zic. Da, în sfârșit, hai că o să vărs o lacrimă mai încolo pentru partea asta. Păi, cu ce începem, Radeș? Cu ce se vede? Începem cu ce se vede? Păi, în primul rând, le mulțumim din suflet prietenilor noștri de la AD Garaj Berceni, care au făcut posibilă partea de restaurare, caroserie, tinichigerie, vopsitorie, totul, montaj kit DM și montajul culorii de urs original. Asta e roșu original de urs. Continuăm cu mulțumiri către băieții de la Parbrize Shop, care ne-au ajutat cu montajul parbrizului și ne-au mai ajutat cu niște chestii. Demontat geamul, trimetă, montat la Că au mai fost niște... A fost distracție la mașina asta. Le mulțumim, bineînțeles, prietenilor noștri de la Vivasi, la care deja suntem abonați, cu interioarele astea custom, care în momentul în care vezi mașina în interior, e cu totul altă treabă. Bineînțeles, le mulțumim prietenilor noștri de la Envelope.ro, care au deschis o locație nouă și bombă și vă recomandăm cu drag să le călcați pragul, mai ales că în curând e sezon, o să vină sezonul. Ce mi se pare cel mai tare, sincer, ca o paranteză, este că sunt singura vulcanizare care lucrează pe bază de programare. Ceea ce e fiță, pentru că în general nu trebuie să dăm nume sau așa, peste tot cum se lucrează. Primul venit, primul serviciu, să face coadă, dacă te-ai pus al 30-lea, mai stai după încă 29. Pe la el se lucrează cu programare, mi se pare super tare. Intri pe site, programare, țac, țac. La motor? La motor, la partea mecanică. Îi mulțumim lui Vălică, lui Dragoș, Așa. lui Costi, lui Sam, lui Alin, Lui Dani, care acum a dat piesele. Lui nu Dani. pe toate și nu la timp. Băgăm asta, hai să o lăsăm. Hai să fie. Așa. Băieții de la Paut Garaj ne-au ajutat ca de fiecare dată cu partea de vopsire electrostatică a multor piese. Tot pe dedesubt se află caseta de direcție făcută de băieții de la E-Caseta, care de fiecare dată au făcut treabă blană. Hai mă, că uitam, Doamne ferește. Cum puteam să uit, mă, nu? Cum poți să uiți, mă, așa ceva, mă? Hai că arată astea. Ți-e și milă să... Eu mi-aș pune centura să le murdăresc, arată bombă. De așa ai zis la poliție. Nu, poliție, n-am pus să punem. Sunt curate, sunt noi, nu pot să le pun. Da, deci Cătălin de la Centuri Color Custom din nou ne-a făcut o lucrare frumoasă. Daniel Tox a făcut un traseu nou de evacuare cu tot ce trebuie, cu catalizator, cu tobă intermediară, cu tobă finală, cu tot ce trebuie. Deci nu vorbim de tros poc, așa. E o evacuare normală,
ca omul să poată să meargă cu ea în legalitate și fără absolut nicio problemă. Mircea de la Perfect Finish, ca de obicei, ne-a ajutat cu un final touch pe la mașină și pe la interior și pe la exterior. Și în final, trebuie să vă aducem aminte că am luat... Nu vrea să tacă, mă. Că am luat aproape toate piesele de la cei de la Race Shop. Volanul ăsta de la Sparco. Volanul de la Sparco. Nuca. Jantele. Bara de rigidizare. Suspensie. Multe rău de tot. Furtunurile de frână metalice, vacumuri, chestii, trestii, coliere. Am luat o grămadă de chestii de la Race Shop. Dacă folosiți, lași și tu aici alea de jos, codul de reducere Coasta de Est, beneficiați de o extra reducere de 5% la absolut orice comandă, chiar dacă prețurile sunt deja reduse. Mulțumim lui Mihai de la MCH Garage pentru partea estetică a farurilor, care arată bombă cu fundalul negru și cu un mic detaliu la lup, așa finuț. Bineînțeles, trebuie să le mulțumim și celor de la Superbet, cu care am reușit să facem posibilă chestia asta și au fost de acord cu ursulețul și a fost una dintre primele propuneri de ale noastre, pentru că ne plăcea foarte mult ideea și nu am mai avut ocazia să facem un ursuleț. Ăsta e primul. Și la nivelul ăsta nu știu când va fi următorul, ca să fiu sincer, nivelul ăsta de detaliu. Așa. Dacă vreți să fiți la curent cu toate materialele postate din toată seria asta cu pasiuni turate la maxim, aveți aici toate zonele lor de social media pe care le puteți urmări. Și dacă vreți să vedeți și care este mașina următoare, trebuie tot așa să-i urmăriți pe ei și pe noi, trebuie să vă abonați și tot ce pot să vă zic e că mașina următoare din seria asta ne va pune un pic în dificultate, o să ne scoată un pic din zona noastră de confort. Bun, acestea fiind spuse, ne vedem în... Nu-i nimic? Ce? Păi, hai să vedem dacă merge mașina asta. Aoleu, ce uitam. Dacă funcționează motorul. Hai mă să-i dăm și cheia. V-am păcălit, mă. V-am păcălit, mă. Parcă e altă treabă față de pornirea de mai devreme. Da? She poppin' and droppin', she rockin' top, it's no stopping. Got me